Vetiuria e pentru avocai, Senatul a adoptat legea. Senatul a adoptat, luni, în calitate de prim camer sesizat, o propunere legislativă în baza căreia exercitarea profesiei de avocat devine compatibil cu activitii sublinierei funcții didactice în învățământul superior de orice profil. Potrivit prevederilor actuale, profesia de avocat este compatibil doar cu activitățile sublinierei funcțiile didactice din învățământul juridic superior, scrie Ager Press. De asemenea, conform modificărilor adoptate de Senat, profesia de avocat ar urma să devin compatibil sublinierei cu activitățile în domeniul cercetării subliniere științifice sau al creației intelectuale. Propunerea legislativă a fost inițiată de mai mulți parlamentari de la UZR, PNL, UDMR, PSD. Forma actuală a legii numărul 51/1995 prevede compatibilitatea exercitării profesiei de avocat cu activitățile sublinierei funcțiile didactice în învățământul superior, însă numai în învățământul juridic superior. Având în vedere ce aceste compatibilități ale profesiei de avocat sunt prevăzute limitativ de lege, deducem ce sunt de strict interpretare sublinierei fac ca exercitarea concomitentă a unei funcții didactice în învățământul superior, afară de cel juridic, să fie incompatibil. De asemenea, avem în vedere ce, în această privință, avocații au un regim mai restrictiv în comparație cu notarii publici, executorii judectori sublinierătii, consilierii juridici sublinierei chiar cu magistracii, de sublinierei avocații exercită o profesie liberală, spre deosebire de procurorii sublinierei judectori. Se arată în expunerea de motive, semnat de senatorul Nicu Felcoi, USR.